Ia mă să te văd. Ia îndoaie să bățul. Îndoaie bățul să te văd. Sus cu el pe saltea, ține de jos. Ia zi-mi. Îți convine așa? Vezi care adevărați? Dă-i cu spray după aia, Romica. Te-ai auzit? Ia, lua. Dă-i un pic de spray. Gata, ia-l și bagă-l în apă. Ia-l în mână așa și dă-i drumul ușor. Ia-l tu că poate mă înțeapă el. Ia, Romica. Am făcut ochii. Balena, Romica. Gata? La boilers. Recunoaște în fața camerei că l-ai scăpat. Zi, am fost în Tântălău, un mal aici. Nu, el n-a fost prins bine. Ți-a plăcut? Dă-i cu șpret la în gură, nu vezi, la rană. Dă-i. Ăla e. Exact 5 lei. Bagă la sac. Cât era dumneavoastră? 34? Nu, scrie pe ăla. 44. 44 le scria Petre, 4,95. 4 kg 95. Bravo, Romică.